Știam totul despre ei, fiecare întâlnire secretă, fiecare convorbire telefonică codată, fiecare document care nu trebuia să existe vreodată. Spune un fost ofițer din apropierea lui Ion Iliescu, vocea încă tremurându-i după 33 de ani de tăcere. Acest om a fost martor direct la momentul în care s-a format cea mai puternică alianță din România post-decembristă. A văzut cu ochii lui cum Iliescu și Măgureanu au construit un sistem de putere atât de perfect încât funcționează și astăzi. Dar ce l-a convins pe acest ofițer să vorbească acum? Ce secret atât de greu l-a purtat 3 decenii? Și mai important, ce dezvăluiri șocante despre relația dintre cei doi lideri vor ieși la lumină în această seară. La 7 luni după execuția lui Ceaușescu, Ion Iliescu face o mișcare care va schimba complet istoria serviciilor secrete românești. Pe 26 martie 1990, un profesor universitar necunoscut publicului larg devine șeful noului serviciu român de informații. Virgil Măgureanu, un om fără experiență în serviciile secrete, fără trecut vizibil în structurile de forță, primește cea mai sensibilă funcție din stat. Presa internațională e șocată. Analiștii occidentali nu înțeleg logica acestei numiri, dar cei care cunosc adevărul știu că această decizie fusese luată cu mult înainte de martie 1990. În zilele haotice ale Revoluției, când gloanțele încă zburau pe străzile Bucureștiului, 2 oameni aveau conversații lungi în birouri ascunse. Iliescu, proaspăt ajuns la putere cu Frontul Salvării Naționale, și Măgureanu, un sociolog aparent inofensiv de la Universitatea București. Martorii acelor întâlniri povestesc despre discuții care durau câte 5-6 ore, despre planuri desenate pe hârtii care erau arse imediat după, despre o încredere reciprocă care părea să existe de ani de zile, nu de zile sau săptămâni. Un fost secretar din cabinetul lui Iliescu își amintește prima dată când l-a văzut pe Măgureanu în biroul președintelui interimar. Era pe 28 decembrie 1989, cu doar 3 zile după execuția ceaușeștilor. Conversația lor dura de 2 ore când secretar a intrat cu documente urgente. Iliescu i-a făcut semn să lase totul și să iasă. Dar femeia a auzit un fragment de conversație care i-a rămas întipărit în minte. Măgureanu spunea ceva despre structuri care trebuie păstrate, despre oameni care știu prea multe, despre necesitatea unui serviciu complet nou. Iliescu asculta cu atenție și lua notițe. Ce planuri secrete trasau cei doi în acele zile când România abia ieșea din dictatură? Virgil Măgureanu nu era un om oarecare în decembrie 1989. Deși publicul îl cunoștea ca pe un simplu profesor de sociologie, dosarele securității spun o poveste complet diferită. Din 1974, Măgureanu colaborase strâns cu Direcția 5-a a Departamentului Securității Statului, secția care se ocupa de monitorizarea intelectualilor. Dar colaborarea lui nu era una obișnuită. El nu turna profesori sau colegi. Rolul său era mult mai subtil și mult mai important pentru regim. Măgureanu avea acces la cercurile intelectuale pro-democrație, la mișcările studențești, la toți cei care gândeau altfel. Securitatea îl folosea ca pe un seismograf. Prin el aflau nu ce spune fiecare disident în parte, ci cum gândește întreaga clasă intelectuală. El analiza tendințe, prezenta rapoarte sociologice complexe despre starea de spirit din universități, anticipa unde ar putea izbucni proteste. Pentru securitate, Măgureanu era o resursă strategică, nu un informator obișnuit. Și tocmai această calitate îl făcea perfect pentru ce avea Iliescu în minte, dar legătura dintre cei doi începuse cu mult înainte de Revoluție. Conform documentelor descoperite în arhivele FSN, Iliescu și Măgureanu se cunosc cel puțin din 1986.
se întâlneau la conferințe ale Academiei, la evenimente culturale aparent banale. Conversau despre sociologie, despre evoluția societății românești, despre schimbările care se produceau în blocul sovietic după venirea lui Gorbaciov la putere. Pentru observatorii externi erau doar două personalități cu interese comune, dar un fost ofițer de securitate care i-a urmărit pe amândoi povestește altceva. Securitatea avea un dosar special pentru Iliescu după ce fusese îndepărtat din cercul puterii de Ceaușescu în 1984. Codificat obiectiv 3451, dosarul conținea rapoarte despre toate întâlnirile sale, toate convorbirile telefonice, toți oamenii cu care intra în contact. Și în aceste rapoarte, numele lui Măgureanu apare de 14 ori, între 1986 și 1989. De ce securitatea îi urmărea atât de atent pe amândoi? Și de ce, după Revoluție, aceste dosare au dispărut din arhive înainte ca cercetătorii să le poată studia? În vara lui 1989, Măgureanu face ceva neobișnuit. Face o călătorie în Ungaria, oficial pentru o conferință academică. Dar, conform fostului său asistent de la universitate, profesorul a întârziat să se întoarcă cu 3 zile. Cele 3 zile nu apar în niciun raport oficial. Securitatea care urmărea fiecare călătorie în străinătate a intelectualilor nu are nicio notă despre aceste zile. E ca și cum Măgureanu ar fi dispărut complet din radare. La întoarcere, Măgureanu avea o întâlnire lungă cu Iliescu la un restaurant din nordul Bucureștiului. Cine l-a ajutat pe Măgureanu să dispară de sub supravegherea securității și ce discutau cei doi la doar câteva luni înainte de căderea lui Ceaușescu? Există o teorie care circulă în cercurile foștilor ofițeri de informații. Conform acestei teorii, Iliescu și un grup mic de reformatori din aparatul comunist pregăteau de ani de zile o schimbare. Nu o revoluție violentă, ci o tranziție controlată. Aveau nevoie de oameni loiali în poziții cheie, oameni care să poată prelua controlul serviciilor secrete în momentul potrivit. Măgureanu ar fi fost pregătit ani de zile pentru acest rol. Dar dacă teoria e adevărată, înseamnă că Revoluția din decembrie 1989 nu a fost deloc spontană? Pe 22 decembrie, când Ceaușescu fuge de pe acoperișul Comitetului Central, Iliescu se afla deja în clădire. Mulți au pus această prezență pe seama șansei sau a implicării spontane. Dar un fost ofițer al securității mărturisește că Iliescu fusese sunat cu o oră înainte și informat că dictatorii vor fugi. Cine l-a sunat? Un nume revine insistent în mărturiile martorilor: Virgil Măgureanu. El ar fi fost printre primii care au aflat despre planul de evacuare și l-ar fi anunțat imediat pe Iliescu. Dacă acest lucru e adevărat, înseamnă că Măgureanu avea surse în cercul interior al puterii chiar în ziua Revoluției. În primele ore, după fuga lui Ceaușescu, haosul e total. Focuri de armă pe străzi, confuzie în armată, securitatea în dezordine. Dar în sediul televiziunii, unde s-a format Frontul Salvării Naționale, totul pare organizat cu o precizie ciudată. Iliescu preia conducerea, formează un consiliu provizoriu, stabilește un guvern și printre consilierii săi apropiați, într-un birou lateral, Virgil Măgureanu coordonează fluxul de informații. Ofițerii ai securității vin și pleacă, îi raportează lui Măgureanu, iar el filtrează totul înainte de a ajunge la Iliescu. Un jurnalist străin prezent în acele momente descrie scena ca pe o operațiune militară perfect planificată, nu ca pe un guvern format în pripă. Măgureanu avea o calitate rară în acele zile. Știa perfect cum funcționează securitatea, dar nu făcea parte oficial din ea. Cunoștea structurile, oamenii cheie, punctele slabe și punctele forte. În același timp, putea pretinde că e doar un profesor universitar ajuns din întâmplare în Revoluție. Această poziție ambiguă îl făcea extrem de valoros pentru Iliescu.
putea comunica cu vechile structuri fără să-și asume responsabilitatea pentru ele, putea restructura serviciile secrete fără să pară că e un aparat cic al regimului vechi. Era omul perfect pentru o tranziție în care totul trebuia să se schimbe, ca nimic să nu se schimbe cu adevărat. În ianuarie 1990, când se discuta formarea noului serviciu de informații, numele lui Măgureanu nu era pe lista oficială de candidați. Formal, pentru funcția de șef al SRI, se luau în considerare generali cu experiență, ofițeri de informații cu state vechi de serviciu, tehnocrați din aparatul de stat. Dar Iliescu știa exact ce voia. Într-o ședință restrânsă a CFSN din 15 ianuarie, el pune pe masă o propunere surprinzătoare: profesorul Virgil Măgureanu să conducă viitorul SRI. Reacțiile sunt de la surprindere la revoltă, dar Iliescu e inflexibil. Cine putea să-i reziste președintelui în acele zile? Și de ce Iliescu risca atât de mult capital politic pentru această numire? Un fost membru CFSN povestește că, după ședința în care Iliescu și-a anunțat decizia, l-a întrebat în privat de ce insistă cu Măgureanu. Răspunsul lui Iliescu a fost criptic, dar revelator. Am nevoie de cineva în care am încredere totală. Cineva care înțelege că serviciile secrete nu trebuie să servească un partid sau un om, ci statul român. Dar ce înseamnă cu adevărat această formulare? Și cum reușise Măgureanu să câștige o încredere atât de totală din partea celui mai puternic om din România? În februarie 1990, în timp ce România se pregătea pentru primele alegeri libere, Măgureanu și Iliescu aveau întâlniri aproape zilnice. Un șofer care îl conducea pe Măgureanu povestește că profesorul mergea la reședința lui Iliescu seara târziu, după ce se întuneca. Intră la ora 9-10 seara și ieșea după miezul nopții. Conversațiile lor durau ore întregi. Ce discutau doi oameni într-un moment când țara se zbătea între trecut și viitor? Ce planuri secrete trasau pentru viitorul serviciilor de informații? Unul dintre subiectele principale era ce să facă cu foștii ofițeri de securitate. Majoritatea populației voia desființarea completă a serviciilor secrete și arestarea tuturor colaboratorilor. Dar Iliescu și Măgureanu gândeau diferit. Ei credeau că România avea nevoie de continuitate, de experiență, de cunoștințele acumulate de securitate în decenii de activitate. Trebuia doar să fie epurați cei fideli personalului Ceaușescu și să fie păstrați profesioniștii. Această viziune pragmatică îi făcea perfecți unul pentru celălalt. Dar cum putea fi vândută publicului o astfel de strategie fără să pară o continuare a regimului vechi? Măgureanu avea soluția. El propunea crearea unui serviciu cu nume nou, cu structură aparent diferită, dar cu multe dintre cadrele vechi. Ideea era să se păstreze competența profesională, dar să se schimbe loialitatea politică. În loc să servească Partidul Comunist, noul SRI urma să servească democrația și statul de drept. Cel puțin așa suna în documentele oficiale. În realitate, planul era ca SRI să fie un instrument personal al lui Iliescu, un serviciu loial președintelui, nu partidelor politice aflate în continuă schimbare. Și Măgureanu era omul care putea transforma acest plan în realitate. Pe 26 martie 1990, când Iliescu îl numește oficial pe Măgureanu șef al SRI, reacțiile sunt explozive. Opoziția strigă că e o farsă, că revoluția a fost trădată, că fostul regim se perpetuează prin intermediari. Presa internațională e sceptică. Serviciile secrete occidentale sunt confuze. Cine e acest Măgureanu? E un fost securist camuflat? E o marionetă a lui Iliescu? Sau e un reformator autentic? Răspunsul la aceste întrebări va determina viitorul României pentru următorul deceniu. Dar Măgureanu avea un avantaj față de orice alt candidat posibil. Nu putea fi atacat pentru trecut. Nu era general de securitate cu sânge pe mâini. Nu fusese în leadership-ul Partidului Comunist.
Era doar un profesor care studiase societatea românească. Această curățenie aparentă a CV-ului său era exactul ce avea nevoie Iliescu. Un om competent, dar fără imagine de securist. Un tehnician al puterii, fără stigmatul aparatului represiv. Iar Măgureanu juca acest rol la perfecție. În primele luni după numire, Măgureanu se mișcă cu o precizie chirurgicală. Identifică rapid ofițerii fideli lui Ceaușescu și îi pensionează sau îi mută în posturi administrative. În locul lor promovează oameni de o altă factură. Unii sunt tineri ofițeri care fuseseră marginalizați în vechiul regim pentru că nu aveau protecție politică. Alții sunt experți tehnici fără implicare în represiunea politică. Și un grup select sunt oameni pe care Măgureanu îi cunoștea personal de dinainte de Revoluție, oameni de încredere care îi împărtășeau viziunea. Cum putea un profesor fără experiență în servicii să cunoască atât de bine cadre și structuri? Răspunsul vine dintr-o sursă neașteptată. Un fost student al lui Măgureanu, devenit mai târziu ofițer SRI, povestește că profesorul lor avea o memorie fotografică pentru oameni și relații. În cursurile sale de sociologie discuta despre structurile de putere, despre rețele informale, despre cum funcționează cu adevărat instituțiile. Acum, la conducerea SRI, Măgureanu aplica teoria pe care o predase ani de zile. Dar de unde cunoștea atât de multe detalii despre structurile secrete ale securității? Un simplu profesor nu ar fi avut acces la astfel de informații, doar dacă ar fi fost mult mai mult decât un simplu profesor. În vara lui 1990, când tensiunile politice se intensifică și opoziția democratică devine tot mai vocală, Iliescu are o nouă criză. Are nevoie de informații despre ce planifică adversarii săi politici. Și aici Măgureanu demonstrează adevărata sa valoare. SRI nu folosește metodele brutale ale securității, nu sunt arestări, nu sunt interogatorii, nu este tortură, dar informațiile curg. Măgureanu construiește o rețea de surse umane bazată pe convingere, nu pe intimidare. Oameni din toate mediile îi furnizează informații voluntar, considerând că astfel servesc stabilitatea țării. Era o securitate cu față umană, dar la fel de eficientă ca cea veche. Unul dintre cele mai controversate momente vine în iunie 1990, când minerii vin la București să reprime protestele antiguvernamentale. Mulți istorici pun întrebarea: cine a organizat de fapt această intervenție? Cine a coordonat logistica? Cine a furnizat informațiile despre liderii protestelor? În arhivele FSN nu există documente clare, dar mai mulți martori menționează că în zilele dinaintea mineriadei, Măgureanu avea ședințe intense cu Iliescu și cu liderii sindicali din Valea Jiului. Ce discutau acești oameni? Și ce rol a jucat exact SRI în evenimentele care au șocat România și lumea? Măgureanu neagă constant orice implicare a SRI în mineriada din iunie. El susține că serviciul pe care îl conducea se ocupa doar de informații externe și de securitate națională, nu de politică internă. Dar această versiune nu corespunde cu mărturia foștilor angajați. Un fost ofițer SRI, vorbind sub protecția anonimatului, dezvăluie că în zilele de 13-15 iunie 1990, Biroul de Informații Interne al SRI era într-o stare de alertă maximă. Ei monitorizau fiecare mișcare a protestarilor, comunicau constant cu forțele de ordine, furnizau hărți și planuri tactice. Dacă SRI nu era implicat, de ce avea nevoie de toate aceste activități? Relația dintre Iliescu și Măgureanu devine tot mai strânsă după mineriada. Ei se văd aproape zilnic, comunică prin linii securizate, au propriul lor limbaj criptic. Un fost consilier prezidențial povestește că Iliescu îi avea pe toți consilierii, dar la decizii majore se consulta doar cu Măgureanu. Măgureanu devenise mai mult decât un șef de serviciu secret. Era un confident, un strateg politic, poate chiar un co-guvernant în umbră. Cât de mult putere avea de fapt Măgureanu?
și unde se oprea influența sa? În septembrie 1990, câteva luni după alegerile care l-au confirmat pe Iliescu ca președinte, Măgureanu face o mișcare surprinzătoare. Inițiază o serie de contacte cu serviciile secrete occidentale, în special cu CIA și cu serviciile germane. Mesajul său e clar. România vrea să fie parte a lumii libere. SRI vrea să coopereze cu Occidentul. Trecutul e îngropat. Dar serviciile occidentale sunt sceptice. Trimit analiști să evalueze noul SRI. Rapoartele lor sunt mixte. Pe de o parte, SRI pare într-adevăr diferit de vechea securitate. Pe de altă parte, multe dintre metodele și multe dintre cadrele sunt aceleași. Cum puteau occidentalii să aibă încredere într-un serviciu condus de un om atât de apropiat de Iliescu? Măgureanu avea un răspuns la această dilemă. El propune un program de training pentru ofițerii SRI cu instructori americani și europeni. Invită experți NATO să țină cursuri despre democrație și drepturile omului. Deschide parțial arhivele pentru cercetători străini. Toate aceste gesturi creează o imagine de deschidere și reformă, dar în spatele acestei fațade, structurile profunde ale SRI rămân impenetrabile. Măgureanu juca un dublu joc perfect calibrat, destul de transparent pentru a câștiga încredere occidentală, destul de opac pentru a păstra puterea reală. Cine îl învățase pe profesorul de sociologie această artă sofisticată a manipulării percepțiilor? În arhivele descoperite după 2000, cercetătorii au găsit documente care aruncă o lumină nouă asupra perioadei 1990-1992. Conform acestor documente, SRI avea o structură secretă numită compartimentul special, nedeclarată în organigramele oficiale. Acest compartiment se ocupa de operațiuni care nu puteau fi făcute public: monitorizarea opoziției politice, infiltrarea mișcărilor sociale, influențarea presei. În fruntea acestui compartiment se afla un ofițer de încredere al lui Măgureanu, un fost coleg de la universitate. Câți români știau că serviciile secrete ale țării lor aveau o structură paralelă, ascunsă chiar și de Parlament? Unul dintre subiectele cele mai sensibile în relația Iliescu-Măgureanu era gestionarea dosarelor securității. După Revoluție, milioane de români vroiau să știe cine i-a turnat, cine i-a urmărit, ce conțineau rapoartele despre ei. Presiunea pentru deschiderea arhivelor era enormă, dar Iliescu și Măgureanu rezistau. Argumentul oficial era protecția metodelor de lucru și a surselor încă active, dar adevăratul motiv era mult mai complex. În acele arhive se aflau detalii despre aproape toată clasa politică a României post-decembriste. Cine colaborase, cine știa ce, cine fusese implicat în ce operațiuni. Deschiderea completă a arhivelor ar fi putut arunca în aer întreaga clasă politică. Măgureanu avea o strategie simplă: controla accesul la arhive. SRI prelua o parte semnificativă din documentele securității, clasificându-le drept materiale de securitate națională. Ce nu putea fi luat era tergiversat sau reorganizat, astfel încât să devină greu de cercetat. Fostul șef al CNSAS, instituția care ar fi trebuit să gestioneze aceste arhive, povestește că SRI bloca constant transferul documentelor. Când în final erau transferate, lipseau pagini întregi sau dosare complete. Cine decidea ce documente să dispară? Și pe cine protejau aceste dispariții? Există o teorie conform căreia Măgureanu folosea dosarele ca pe un instrument de control. Oricine din clasa politică avea ceva de ascuns în trecut, putea fi ușor manipulat cu amenințarea dezvăluirii. Nu era nevoie de șantaj direct, era suficient să știe toată lumea că SRI are dosarele și că Măgureanu controlează ce se face public și ce rămâne secret. Această putere invizibilă îl făcea pe șeful SRI mai influent decât mulți miniștri sau parlamentari. Dar cum păstra Măgureanu echilibrul? Cum evita să devină el însuși o țintă pentru cei pe care îi controla? Răspunsul e simplu: prin loialitatea absolută față de Iliescu. Atâta timp cât președintele îl proteja,
Măgureanu era intangibil și Iliescu avea toate motivele să-l protejeze. SRI devenise ochii și urechile președinției. Fiecare mișcare a opoziției, fiecare articol de presă nefavorabil, fiecare complot real sau imaginar ajungea pe biroul lui Iliescu prin filiera Măgureanu. Cei doi deveniseră practic indispensabili unul pentru celălalt. Dar ce se întâmpla când interesele lor nu mai coincidau perfect? Existau momente de tensiune între ei? Și dacă da, cum erau gestionate? Un fost consilier prezidențial își amintește un episod din 1992, când Măgureanu a venit supărat la Iliescu. SRI descoperise o rețea de corupție la nivel înalt, implicând oameni apropiați de președinte. Măgureanu voia să ancheteze și să raporteze public. Iliescu îi cere să oprească investigația, invocând că ar destabiliza guvernul într-un moment dificil. Măgureanu insistă că integritatea serviciului e în joc. Conversația devine tensionată. În final, Iliescu îi propune un compromis. Măgureanu va opri investigația publică, dar va curăța discret rețeaua, îndepărtând persoanele implicate, fără scandal. Măgureanu acceptă. Era aceasta o demonstrație de pragmatism sau o capitulare în fața puterii politice? Acest episod arată complexitatea relației dintre cei doi. Nu era o simplă relație șef-subordonat, era o parteneriat bazat pe interese comune și respect reciproc, dar și pe negocieri continue despre limite și prerogative. Măgureanu nu era o marionetă, avea propria sa viziune și propriile principii, dar, în același timp, înțelegea perfect că puterea sa deriva din sprijinul lui Iliescu. Fără președinte, SRI ar fi fost rapid desființat sau transformat radical de presiunea opoziției. Această realitate îl făcea pe Măgureanu să fie loial, dar nu servil, să fie independent în execuție, dar aliniat strategic. O balanță delicată care cerea inteligență politică remarcabilă. În 1992, când România se pregătea pentru noi alegeri, Măgureanu se află în fața unei dileme. SRI avea informații despre planurile electorale ale tuturor partidelor, inclusiv ale opoziției. Cum să folosească aceste informații fără să transforme serviciul într-un instrument electoral al lui Iliescu? Măgureanu găsește o soluție sofisticată. SRI nu intervine direct în campanie, nu fabrică scandaluri, nu manipulează vot, dar informațiile despre vulnerabilitățile opoziției ajung la președintele, care le folosește strategic în discursuri și conferințe de presă. Nu e fraudă electorală directă, dar nici nu e un proces democratic echitabil. Este zona gri în care Măgureanu excela, acțiuni care nu pot fi dovedite, dar care au impact real. Cât de mult au cântărit aceste informații în victoria lui Iliescu din 1992. După realegerea lui Iliescu, relația cu Măgureanu intră într-o nouă fază. Președintele are acum un mandat democratic clar. Opoziția e slăbită, presiunea pentru reforme radicale scade. Aceasta înseamnă că Iliescu are mai multă libertate, dar și că dependența sa de SRI devine mai puțin critică. Măgureanu simte această schimbare subtilă. Încep să apară tensiuni. Iliescu vrea un SRI mai puțin vizibil, mai puțin implicat în politica internă. Măgureanu crede că serviciul trebuie să rămână vigilent împotriva amenințărilor interne. Cine avea dreptate și cum se va rezolva această divergență? În toamna lui 1993, un incident aparent minor dezvăluie fracturi în relația dintre cei doi. Un ziar de opoziție publică un articol devastator despre corupția din anturajul prezidențial, citând surse din interiorul guvernului. Iliescu e furios și cere lui Măgureanu să identifice sursa scurgerii. Dar investigația SRI durează săptămâni, apoi luni, fără rezultat concret. Unii consilieri prezidențiali șoptesc că Măgureanu sabotează intenționat ancheta. Alții cred că șeful SRI protejează pe cineva. Sau poate că scurgerea venea chiar din interiorul serviciului, ca un avertisment subtil către președinte.
Ce mesaj încerca Măgureanu să transmită prin această tergiversare? Un fost ofițer SRI oferă o explicație șocantă. Conform lui, Măgureanu începuse să construiască propriul său sistem de putere, independent de Iliescu. Recruta oameni loiali lui personal, nu președintelui. Dezvolta relații cu lideri din opoziție, pregătindu-se pentru scenariul în care Iliescu ar pierde puterea. Crea rețele în mediul de afaceri, asigurându-și resurse financiare proprii. Măgureanu învățase lecția fundamentală a supraviețuirii în serviciile secrete. Nu te lega niciodată complet de un singur patron politic. Dar dacă această teorie e adevărată, înseamnă că Iliescu și-a creat propriul rival în persoana omului în care avea cea mai mare încredere. În decembrie 1993, exact 4 ani după Revoluție, Măgureanu organizează o conferință internă la SRI. Tema oficială e evaluarea amenințărilor la adresa securității naționale. Dar discursul său de deschidere conține un mesaj ciudat. El vorbește despre necesitatea ca serviciile secrete să servească statul, nu guvernul de moment, despre importanța independenței profesionale, despre pericolul politizării excesive. Toți ofițerii prezenți înțeleg că Măgureanu vorbește despre relația sa cu Iliescu, fără să-l numească. Era aceasta o declarație de independență sau o încercare de a-și proteja poziția în fața presiunilor prezidențiale? Iliescu află despre acest discurs și reacționează rapid. Îl cheamă pe Măgureanu la o întâlnire privată la reședința prezidențială. Conversația lor durează 3 ore. Nu există martori, nu există înregistrări, dar când Măgureanu iese, fața lui e palidă și trasă. Un șofer care îl aștepta povestește că șeful SRI a stat în mașină 10 minute înainte de a pleca, privind fix în gol. Ce i-a spus Iliescu în acele 3 ore? Ce amenințări sau ce promisiuni au fost făcute? Și cum s-a schimbat dinamica puterii dintre ei după această întâlnire? În lunile următoare, Măgureanu devine vizibil mai precaut. Rapoartele către președinție devin mai frecvente și mai detaliate. Operațiunile sensibile sunt discutate în prealabil cu cotroceni. Măgureanu participă la mai multe evenimente publice alături de Iliescu, demonstrând loialitate. Dar în interiorul SRI, el continuă să-și consolideze puterea. Promovează oameni de încredere în poziții cheie. Reorganizează structuri pentru a avea control mai direct. Creează compartimente noi care raportează doar lui. Era aceasta o retragere tactică sau o pregătire pentru o confruntare viitoare? Un document descoperit în arhivele SRI din acea perioadă aruncă o lumină tulburătoare. E un raport intern despre scenarii de criză politică, datat martie 1994. Raportul analizează ce s-ar întâmpla dacă Iliescu ar fi forțat să demisioneze, dacă ar pierde alegerile sau dacă ar muri subit. Pentru fiecare scenariu sunt descrise acțiuni pe care SRI ar trebui să le întreprindă pentru a asigura stabilitatea. Dar, citind între rânduri, devine clar că aceste acțiuni de stabilizare ar însemna de fapt preluarea controlului de către SRI într-un vid de putere. Măgureanu plănuia o lovitură de stat sau doar se pregătea profesional pentru orice eventualitate? În vara lui 1994, România e zguduită de un scandal de corupție care implică privatizări frauduloase. Opoziția cere demisia guvernului. Presa internațională scrie despre mafiotizarea tranziției românești. Iliescu e sub presiune enormă. Și în acest moment, Măgureanu face o mișcare surprinzătoare. SRI publică un raport despre interferențe străine în economia românească, sugerând că scandalul e amplificat de servicii secrete occidentale care vor să destabilizeze țara. Raportul e controversat și greu de verificat, dar reușește să schimbe narațiunea. În loc să vorbească despre corupția internă, presa începe să discute despre comploturi externe. Iliescu e salvat,
Dar la ce preț? Și ce a cerut Măgureanu în schimb pentru acest serviciu? Un fost ministru din guvernul Văcăroiu povestește că după acest episod, influența lui Măgureanu în guvern crește dramatic. El participă la ședințe ale cabinetului, deși formal nu are acest drept. Opiniile lui sunt ascultate cu atenție. Miniștrii îl tratează cu o deferență care depășește rangul său oficial. Măgureanu devine practic un viceprim-ministru în umbră, responsabil cu securitatea în sens larg. Dar această creștere a puterii îl face și mai vizibil, mai vulnerabil la atacuri. Opoziția începe să-l țintească direct, cerând demisia lui și desființarea SRI. Cum va răspunde Măgureanu la această presiune crescândă? În toamna lui 1994, un grup de parlamentari din opoziție depune o moțiune cerând audierea lui Măgureanu în Parlament despre activitățile SRI. Moțiunea e susținută de organizații pentru drepturile omului și de presa independentă. Măgureanu e pus în fața unei alegeri dificile: să accepte audierea și să riște întrebări incomode sau să refuze și să pară că ascunde ceva. El alege o cale de mijloc. Acceptă audierea, dar în ședință secretă, doar în fața Comisiei de Securitate. În această ședință, conform unor scurgeri ulterioare, Măgureanu oferă o performanță magistrală. Recunoaște erori minore, promite reforme, dar apără cu fermitate necesitatea unui serviciu secret puternic. Reușește să convingă chiar și unii parlamentari din opoziție. Cum putea un fost profesor să manipuleze atât de abil politicieni experimentați? Răspunsul vine din trecut. Măgureanu petrecuse ani de zile studiind psihologia socială și tehnicile de persuasiune. În cursurile sale universitare, preda despre cum funcționează grupurile, cum se formează consensul, cum pot fi influențate deciziile colective. Acum aplica această știință în politică. Știa exact ce să spună fiecărui parlamentar pentru a-l neutraliza. Știa cum să folosească informații clasificate pentru a impresiona. Știa când să fie umil și când să fie autoritar. Era un maestru al manipulării, dar o manipulare atât de subtilă încât victimele nu realizau că sunt manipulate. Câți alți lideri politici căzuseră în plasa lui Măgureanu fără să știe? În 1995, relația dintre Iliescu și Măgureanu intră într-o nouă fază de tensiune. Președintele vrea să normalizeze relațiile cu Occidentul, să atragă investiții, să integreze România în structurile euroatlantice. Dar pentru aceasta, România trebuie să demonstreze că e o democrație funcțională, cu servicii secrete, transparente și responsabile. Măgureanu rezistă acestor presiuni. El argumentează că deschiderea excesivă va slăbi capacitatea operațională a SRI, că inamicii României vor profita de transparență pentru a-și infiltra agenții, că securitatea națională nu poate fi sacrificată pe altarul imaginii internaționale. Cine avea dreptate în acest conflict fundamental între securitate și deschidere? Un fost consilier pe probleme de securitate națională oferă o perspectivă interesantă. Conform lui, atât Iliescu cât și Măgureanu aveau dreptate parțial, dar amândoi erau prizonieri ai propriilor lor paradigme. Iliescu gândea ca un politician care trebuie să câștige alegeri și să mențină sprijin internațional. Măgureanu gândea ca un ofițer de informații care trebuie să protejeze secretele și să anticipeze amenințările. Aceste două logici erau fundamental incompatibile și nimeni nu găsise formula magică care să le reconcilieze. Dar poate că această tensiune permanentă era de fapt sănătoasă. Poate că un serviciu secret prea aliniat cu politica devine ineficient, iar un serviciu prea independent devine periculos. În martie 1996, cu 8 luni înainte de alegeri, Măgureanu face o declarație publică neobișnuită. Într-un interviu pentru o publicație de specialitate, el afirmă că SRI va respecta rezultatul alegerilor,
indiferent care ar fi acesta, și că serviciul va coopera cu orice guvern democratic ales. Declarația pare banală, dar în contextul românesc al anului 1996 e revoluționară. Măgureanu semnalează că SRI nu va fi un instrument electoral al lui Iliescu, că serviciul e pregătit pentru o alternare la putere. Dar era aceasta o declarație sinceră sau o manevră tactică pentru a proteja SRI de valul anti-Iliescu care se forma în societate? Iliescu nu e deloc fericit cu această declarație. Într-o ședință restrânsă îl întreabă pe Măgureanu direct: "Ești cu mine sau împotriva mea?" Măgureanu răspunde diplomatic: "Sunt cu România, domnule președinte, și România are nevoie de stabilitate, indiferent cine guvernează." Răspunsul e perfect calibrat, sună patriotic, dar e esențialmente evaziv. Iliescu înțelege mesajul. Măgureanu se pregătește să supraviețuiască unei eventuale înfrângeri electorale. Președintele e dezamăgit, dar nu poate face nimic. Să-l înlocuiască pe Măgureanu cu câteva luni înainte de alegeri ar fi un semn de slăbiciune și ar crea instabilitate. Măgureanu câștigase această rundă a jocului lor complex, dar la ce cost pentru relația lor personală? În vara lui 1996, pe măsură ce campania electorală se intensifică, Măgureanu adoptă un profil public extrem de scăzut. Nu mai dă interviuri, nu mai apare la evenimente, comunică doar prin comunicate oficiale. Dar în spatele acestei discreții, SRI e extrem de activ. Monitorizează toate partidele, colectează informații despre candidați, analizează scenarii post-electorale. Un fost ofițer SRI dezvăluie că în acea perioadă serviciul avea dosare actualizate zilnic despre toți liderii politici importanți, inclusiv despre Emil Constantinescu, candidatul opoziției. Ce conțineau aceste dosare și cum plănuia Măgureanu să le folosească după alegeri? Există o teorie conform căreia Măgureanu a avut întâlniri secrete cu reprezentanții ai opoziției în lunile dinaintea alegerilor. Aceste întâlniri ar fi avut loc în locații neutre, facilitate de intermediari de încredere. Mesajul lui Măgureanu ar fi fost simplu: SRI nu va împiedica o victorie a opoziției, dar în schimb cere garanții că serviciul nu va fi desființat sau radical transformat după alegeri. Opoziția, dorind să evite o confruntare cu serviciile secrete, ar fi acceptat aceste termeni. Dacă această teorie e adevărată, înseamnă că Măgureanu a negociat propriul său tratat de pace cu viitoarea putere fără știrea lui Iliescu. Era aceasta o trădare sau o strategie de supraviețuire instituțională? Pe 3 noiembrie 1996, Emil Constantinescu câștigă alegerile prezidențiale. Iliescu pierde puterea după 6 ani. Pentru prima dată în istoria post-comunistă a României are loc o alternare democratică. Și în această tranziție critică, Măgureanu joacă un rol esențial. SRI asigură că nu există violențe, că armata rămâne neutră, că transferul de putere se face civilizat. Măgureanu se întâlnește cu Constantinescu înainte de învestire și îi prezintă un raport complet despre starea securității naționale. Noul președinte e impresionat de profesionalismul șefului SRI, dar în aceeași zi, Măgureanu are și o întâlnire cu Iliescu, acum fost președinte. Ce și-au spus cei doi în acea ultimă întâlnire oficială? Un martor apropiat povestește că întâlnirea a fost emoționantă și tensionată în același timp. Iliescu îi reproșează lui Măgureanu că nu a făcut suficient pentru a preveni înfrângerea electorală. Măgureanu răspunde că SRI nu e un instrument electoral și că a acționat corect. Iliescu acceptă explicația, dar adaugă ceva care îl marchează pe Măgureanu: "Am avut încredere totală în tine 6 ani, sper că nu am greșit." Măgureanu nu răspunde. După ce Iliescu pleacă, șeful SRI rămâne singur în birou o oră întreagă. La ce se gândea în acel moment? Regreta ceva sau plănuia deja cum să supraviețuiască în noua eră politică? Surprinzător, Constantinescu îl păstrează pe Măgureanu la conducerea SRI.
Decizia e controversată în interiorul coaliției de guvernământ. Mulți vor un șef nou, loial noii puteri. Dar Constantinescu argumentează că stabilitatea serviciilor secrete e esențială în perioada de tranziție. În realitate, decizia e mai complexă. Constantinescu nu are pe nimeni cu experiența și cunoștințele lui Măgureanu, iar Măgureanu a reușit să-l convingă că poate servi orice președinte democratic, nu doar pe Iliescu. Dar această continuitate ridică întrebări fundamentale. Dacă Măgureanu poate servi atât de ușor stăpâni politici opuși, înseamnă că loialitatea lui e superficială? Sau înseamnă că e un adevărat profesionist care pune instituția deasupra politicii? În primele luni ale președinției Constantinescu, Măgureanu demonstrează o adaptabilitate remarcabilă. Cooperează cu noua putere, furnizează informații valoroase, ajută la implementarea reformelor, dar, în același timp, menține contacte cu Iliescu și cu PDSR, partidul fostului președinte. Măgureanu devine un pod între vechea și noua putere, un factor de stabilitate într-o perioadă de schimbări rapide. Dar această poziție ambiguă nu poate dura la infinit. Mai devreme sau mai târziu va trebui să aleagă un tabăr. Sau, poate că Măgureanu a descoperit secretul suprem al puterii în România postcomunistă. Să nu alegi niciodată definitiv. Să rămâi mereu în echilibru între forțe opuse. În vara lui 1997, presiunea asupra lui Măgureanu crește. Presa liberă, acum fără cenzură, începe să publice investigații despre activitățile SRI în perioada Iliescu. Apar dezvăluiri despre supravegherea opoziției, despre dosare ilegale, despre operațiuni dubioase. Măgureanu e chemat în Parlament să explice. De această dată, audierea e publică și transmisă la televiziune. Întrebările sunt dure și directe. Măgureanu se apără cu abilitate, dar e vizibil sub presiune. Recunoaște unele greșeli, dar le atribuie contextului dificil al tranziției, promite reforme profunde. Dar e suficient? Sau timpul lui Măgureanu la conducerea SRI se apropie de sfârșit? În septembrie 1997, după aproape 8 ani la conducerea SRI, Virgil Măgureanu demisionează. Oficial, demisia e voluntară, pentru motive personale. În realitate, e rezultatul unei presiuni politice crescânde și al unei înțelegeri cu Constantinescu. Măgureanu pleacă cu onoruri, cu pensie specială, cu protecție împotriva urmăririi penale pentru actele din perioada sa de conducere. E un final elegant pentru un om care a dominat serviciile secrete românești într-o perioadă crucială. Dar plecarea lui Măgureanu nu închide capitolul relației sale cu Iliescu. Cei doi vor rămâne în contact, vor continua să se consulte, vor păstra o legătură care transcende funcțiile oficiale. De ce această relație a supraviețuit pierderii puterii? Ce îi ținea legați pe acești doi oameni? Un fost colaborator apropiat al ambilor oferă o explicație profundă. Conform lui, Iliescu și Măgureanu erau legați nu doar de interese politice, ci de o experiență comună fundamentală. Amândoi au trăit momentul unic al Revoluției, când totul era posibil și nimic nu era sigur. Amândoi au participat la construirea unui stat nou din ruinele celui vechi. Amândoi au făcut alegeri dificile, au purtat secrete grele, au navigat în ape tulburi. Această experiență comună i-a legat într-un mod pe care cei din afară nu-l pot înțelege complet. Erau complici într-un sens profund, nu criminal, ci existențial. Împărtășeau o poveste pe care nimeni altcineva nu o putea înțelege complet. După plecarea de la SRI, Măgureanu se retrage din viața publică. Refuză interviuri, nu scrie memorii, nu comentează evenimentele politice. Dar în cercurile informate se știe că el rămâne un consilier informal pentru Iliescu. Când PDSR revine la putere în 2000 și Iliescu devine din nou președinte, mulți se așteaptă ca Măgureanu să fie rechemat într-o funcție oficială. Dar asta nu se întâmplă. Măgureanu rămâne în umbră, oferind sfaturi discrete, menținând contacte, influențând, fără a fi vizibil. Poate că a învățat că adevărata putere nu necesită funcții oficiale, că influența reală
se exercită din umbră, nu din lumina reflectoarelor. În arhivele deschise după 2000, cercetătorii au găsit documente fascinante despre relația Iliescu-Măgureanu, corespondență privată, note de ședințe secrete, rapoarte confidențiale. Aceste documente dezvăluie o relație mult mai complexă decât se credea. Nu era o simplă relație șef-subordonat sau patron-client. Era un parteneriat strategic între doi oameni cu viziuni complementare. Iliescu aducea legitimitatea politică și viziunea de ansamblu. Măgureanu aducea instrumentele de putere și capacitatea operațională. Împreună au construit un sistem care a dominat România un deceniu întreg, dar la ce preț? Pentru democrația românească. Și ce lecții putem învăța din această relație pentru prezent? Astăzi, la peste 2 decenii de la plecarea lui Măgureanu de la SRI, dezbaterea despre rolul său continuă. Unii îl văd ca pe un profesionist care a modernizat serviciile secrete românești și le-a adaptat la democrație. Alții îl consideră un manipulator care a perpetuat metodele securității sub o fațadă nouă. Adevărul, ca întotdeauna, e probabil undeva la mijloc. Măgureanu a fost un om al tranziției, cu toate ambiguitățile și compromisurile pe care această poziție le implică. A servit atât dictatura cât și democrația, atât Iliescu cât și Constantinescu. A fost loial și trădător, reformator și conservator, transparent și secret. În această complexitate contradictorie se află poate cheia înțelegerii nu doar a lui Măgureanu, ci a întregii tranziții românești postcomuniste. Relația dintre Iliescu și Măgureanu rămâne una dintre cele mai fascinante și mai puțin înțelese din istoria recentă a României. A fost o relație bazată pe încredere reciprocă, dar și pe calcul rece, pe loialitate personală, dar și pe interese strategice, pe prietenie, dar și pe dependență mutuală. Cei doi oameni s-au folosit reciproc, dar s-au și protejat reciproc. Au construit împreună un sistem de putere, dar au și limitat excesele unul altuia. În această dialectică complexă se află poate secretul supraviețuirii lor politice într-o perioadă extrem de turbulentă. Dar ce ne spune această relație despre natura puterii în România postcomunistă, despre rolul serviciilor secrete într-o democrație fragilă, despre prețul tranziției de la dictatură la libertate? Acestea sunt întrebări la care fiecare dintre noi trebuie să găsească propriile răspunsuri. În primăvara lui 1998, la câteva luni după demisia sa, Măgureanu face ceva neașteptat. Acceptă o funcție de profesor la Academia Națională de Informații, instituția care pregătește viitorii ofițeri SRI. Decizia pare modestă, o retragere în lumea academică de unde venise. Dar cei care înțeleg jocurile puterii văd altceva. Măgureanu nu pleacă cu adevărat din sistemul serviciilor secrete, el doar schimbă poziția pe tabla de șah. De la conducător direct devine mentor, de la executant devine ideolog. Câți dintre ofițerii pe care îi va preda vor ajunge în funcții cheie și ce doctrină le va transmite despre relația dintre servicii și puterea politică? Un fost student al său de la Academie povestește despre cursurile lui Măgureanu. Nu erau lecții tehnice despre metode de spionaj sau contraspionaj. Erau meditații profunde despre natura puterii, despre echilibrul dintre securitate și libertate, despre rolul serviciilor într-o democrație. Măgureanu vorbea din experiență, fără să dezvăluie secrete concrete, dar lăsând să se înțeleagă enorm. Studenții erau fascinați. Simțeau că învață de la un maestru, nu de la un simplu profesor. Dar ce anume învățau? Să servească statul sau să manipuleze puterea? Să protejeze democrația sau să o controleze din umbră? În aceeași perioadă, Iliescu trăiește propria sa traversare a deșertului politic. După înfrângerea din 1996, PDSR e în opoziție pentru prima dată. Mulți îl consideră pe Iliescu un politician terminat, o relicvă a trecutului. Dar fostul președinte nu renunță.
își reconstruiește partidul, își rafinează mesajul, se pregătește pentru revenire. Și în această perioadă dificilă, una dintre persoanele pe care se bazează pentru sfaturi strategice e Virgil Măgureanu. Cei doi se întâlnesc discret în locații private, departe de ochii presei. Discută despre evoluția politică, despre greșelile guvernării Constantinescu, despre oportunități. Măgureanu nu e membru de partid, nu apare la evenimente politice, dar influența sa asupra strategiei lui Iliescu e profundă. Ce sfaturi dă fostul șef al SRI fostului președinte? Un fost consilier al lui Iliescu din acea perioadă dezvăluie un detaliu fascinant. Măgureanu îl sfătuiește pe Iliescu să nu atace frontal guvernarea Constantinescu, în schimb să aștepte ca aceasta să se compromită singură prin incompetență și certuri interne. Să păstreze un profil moderat, de om de stat responsabil, nu de politician agresiv. Să construiască imaginea unui lider matur, care poate readuce stabilitatea după haosul reformelor eșuate. Această strategie e exact opusul instinctului politic al lui Iliescu, care vrea să atace dur, dar el ascultă de Măgureanu și strategia funcționează perfect. În 2000, când România e epuizată de 4 ani de reforme dureroase și corupție galopantă, Iliescu revine la putere cu o victorie confortabilă. Cât de mult din această victorie se datorează sfaturilor lui Măgureanu? După realegerea lui Iliescu în 2000, toată lumea se așteaptă ca Măgureanu să revină într-o funcție oficială. Dar asta nu se întâmplă. Iliescu îl numește pe altcineva șef al SRI. Măgureanu rămâne profesor la Academie. Mulți interpretează asta ca pe o răcire a relației dintre cei doi, dar realitatea e mai subtilă. Iliescu și Măgureanu au învățat lecția din primul mandat. Prea multă vizibilitate a șefului SRI atrage critici și complică guvernarea. Mai bine să existe un șef formal care să ia focul criticilor, în timp ce Măgureanu influențează din umbră prin rețeaua de ofițeri pe care i-a format. E o strategie mai sofisticată, mai puțin vulnerabilă la atacuri politice, dar e și mai opacă, mai greu de controlat democratic. Cine supraveghează pe supraveghetorii invizibili? În anii 2000-2004, în timpul celui de-al treilea mandat al lui Iliescu, România face pași importanți spre integrarea euroatlantică. Negocierile pentru aderarea la NATO avansează. Perspectiva intrării în UE devine reală. Aceste procese cer reforme profunde în serviciile secrete, transparență crescută, cooperare cu partenerii occidentali. Măgureanu, din poziția sa de profesor și mentor informal, joacă un rol crucial în pregătirea SRI pentru aceste schimbări. El predă cursuri despre standardele NATO, despre cooperarea între servicii în spațiul european, despre echilibrul dintre eficiență operațională și control democratic, dar predă și ceva mai subtil: cum să păstrezi puterea reală în timp ce cedezi puterea aparentă, cum să pari transparent fără a dezvălui cu adevărat secretele, cum să cooperezi cu partenerii occidentali fără a deveni dependent de ei. Un ofițer SRI care a urmat cursurile lui Măgureanu în acea perioadă povestește despre o lecție memorabilă. Măgureanu a desenat pe tablă 2 cercuri care se suprapun parțial. Un cerc reprezenta ce trebuie să știe publicul și partenerii, celălalt ce trebuie să rămână secret pentru eficiența operațională. Zona de suprapunere era transparența strategică, informații care pot fi dezvăluite pentru a construi încredere, fără a compromite capacitatea operațională. Măgureanu a petrecut 2 ore explicând cum să gestionezi această zonă de suprapunere, cum să alegi ce să dezvălui și ce să ascunzi, cum să creezi iluzia transparenței complete în timp ce păstrezi secretele esențiale. Era o lecție de manipulare sofisticată, prezentată ca profesionalism necesar. Câți ofițeri au aplicat această lecție în carierele lor ulterioare? În 2003, România primește invitația de aderare la NATO. E un moment istoric, culminația a 14 ani de tranziție,
Și în acest succes, contribuția serviciilor secrete românești e semnificativă. SRI a cooperat strâns cu CIA și cu alte servicii NATO, a demonstrat capacitate și loialitate, a convins partenerii că România poate fi un aliat de încredere. Măgureanu nu mai e șef al SRI de 6 ani, dar amprenta sa asupra instituției e profundă. Mulți dintre ofițerii cheie care au negociat cu partenerii occidentali au fost formați de el. Doctrina de cooperare pe care o aplică a fost dezvoltată de el. Chiar și din umbră, Măgureanu rămâne o prezență invizibilă, dar puternică în serviciile secrete românești. Dar această influență persistentă e un semn de profesionalism sau de imposibilitatea de a reforma cu adevărat instituțiile moștenite din comunism? În vara lui 2004, Iliescu se pregătește să părăsească președinția după 12 ani la putere în 3 mandate. E ultimul său an ca președinte, sfârșitul unei ere. Și în această perioadă de bilanț, el are mai multe întâlniri lungi cu Măgureanu. Discută despre ce s-a realizat, despre ce a rămas nerealizat, despre moștenirea pe care o lasă. Un martor apropiat povestește că într-una dintre aceste conversații, Iliescu îl întreabă pe Măgureanu: "Am făcut ce trebuia?" Măgureanu răspunde după o lungă pauză: "Am făcut ce am putut în circumstanțele date. Istoria va judeca dacă a fost suficient." E un răspuns diplomatic, dar și profund. Recunoaște limitările, dar nu acceptă vina. Plasează responsabilitatea în contextul istoric, nu în alegerile personale. E tipic pentru amândoi, oameni care au navigat în ape tulburi și care refuză să fie judecați simplist. După plecarea lui Iliescu de la președinție în 2004, relația dintre cei doi intră într-o nouă fază. Nu mai sunt legați de funcții oficiale, de responsabilități de stat, de presiuni politice imediate. Pot fi, pentru prima dată în 15 ani, pur și simplu 2 oameni care au trecut împreună prin evenimente extraordinare. Se întâlnesc ocazional, discută despre politică și istorie, își amintesc de momentele cheie ale traseului lor comun. Un fost colaborator care i-a văzut împreună în această perioadă descrie o relație caldă, aproape fraternă. Glumesc, își amintesc anecdote, vorbesc deschis despre greșeli și regrete. E o față a relației lor pe care publicul nu a văzut-o niciodată. Dar chiar și în aceste momente private există subiecte pe care nu le discută, secrete pe care le vor duce în mormânt. În 2006, România aderă la Uniunea Europeană. E un alt moment istoric, poate și mai important decât aderarea la NATO. Și din nou, în spatele acestui succes se află și munca serviciilor secrete, inclusiv moștenirea lui Măgureanu. SRI a devenit o instituție respectată de partenerii europeni, capabilă să contribuie la securitatea comună. Dar în același timp, rapoartele Comisiei Europene menționează în continuare probleme cu transparența și responsabilitatea serviciilor secrete românești. Există încă zone opace, practici neclare, rezistență la controlul democratic complet. E moștenirea ambiguă a ierei Iliescu-Măgureanu, servicii competente, dar insuficient transparente, eficiente, dar greu de controlat, profesioniste, dar prea autonome. Cum poate România să depășească această moștenire fără a pierde competența acumulată? În anii care urmează, pe măsură ce România se integrează în structurile euroatlantice, dezbaterea despre trecutul serviciilor secrete devine tot mai intensă. Apar cărți, documentare, investigații jurnalistice despre perioada de tranziție. Numele lui Măgureanu revine constant. Unii autori îl prezintă ca pe un reformator care a modernizat SRI, alții ca pe un continuator al metodelor securității. Măgureanu însuși rămâne tăcut, refuzând să comenteze sau să se apere. Această tăcere
e interpretată diferit. Unii o văd ca pe demnitate, refuzul de a se angaja în polemici, alții ca pe recunoaștere tacită a vinei, incapacitate de a se apăra pentru că faptele sunt indefendabile. Dar poate că Măgureanu pur și simplu înțelege că adevărul e prea complex pentru a fi explicat în interviuri sau cărți, că experiența sa nu poate fi redusă la categorii simple de bine și rău. În 2010, la 20 de ani de la numirea sa ca șef al SRI, un grup de istorici organizează o conferință despre serviciile secrete în tranziția postcomunistă. Măgureanu e invitat să participe, dar refuză. În schimb, trimite un mesaj scris care e citit la conferință. În acest mesaj, el vorbește despre dificultățile tranziției, despre necesitatea de a echilibra securitate și libertate, despre imposibilitatea de a aplica standarde occidentale într-o țară care abia ieșea din dictatură. Nu își cere scuze, dar recunoaște că au fost făcute greșeli. Nu se apără, dar cere înțelegere pentru contextul în care a acționat. E un mesaj caracteristic pentru Măgureanu, nuanțat, reflexiv, refuzând simplificările. Dar e suficient. Poate cineva care a deținut atâta putere să scape de responsabilitate invocând circumstanțele? Iliescu, în aceeași perioadă, e mai deschis în a discuta despre trecutul său, dă interviuri, scrie memorii, participă la dezbateri. Despre relația sa cu Măgureanu vorbește cu respect și apreciere. Îl descrie ca pe un profesionist dedicat, un om de încredere, un patriot, dar evită să intre în detalii despre operațiunile concrete ale SRI, despre deciziile controversate, despre zonele gri ale colaborării lor. Când e întrebat direct despre acuzațiile că SRI a supravegheat opoziția sau a manipulat procesul politic, Iliescu răspunde vag, invocând securitatea națională și imposibilitatea de a dezvălui informații clasificate. E o strategie de apărare prin evaziune, perfecționată în decenii de viață politică, dar lasă în continuare întrebări fără răspuns. Ce s-a întâmplat cu adevărat în acei ani? Cât de mult au controlat Iliescu și Măgureanu procesul politic și cât de democratică a fost cu adevărat tranziția românească? În arhivele SRI, care sunt deschise treptat cercetătorilor, apar documente care aruncă lumină nouă asupra perioadei Măgureanu. Rapoarte despre supravegherea partidelor de opoziție, despre monitorizarea presei independente, despre operațiuni de influență în mediul academic și cultural. Aceste documente confirmă multe dintre suspiciunile care au existat de ani de zile. SRI nu a fost doar un serviciu de informații externe, ci și un instrument de control intern. Dar documentele arată și altceva. O preocupare reală pentru amenințări la adresa securității naționale, pentru infiltrări străine, pentru riscuri de destabilizare. Măgureanu și oamenii săi nu acționau doar din dorința de a păstra puterea, ci și din convingerea sinceră că protejează România într-o perioadă vulnerabilă. Această complexitate face judecata morală și mai dificilă. Cum separăm protecția legitimă a securității naționale de abuzul de putere pentru scopuri politice? Un fost ofițer SRI din perioada Măgureanu oferă o perspectivă personală tulburătoare. El povestește cum a fost pus să supravegheze un lider al opoziției, considerat o amenințare la adresa stabilității. Ofițerul a executat ordinul, dar cu sentimente contradictorii. De o parte credea că face ceva necesar pentru țară, pe de altă parte simțea că încalcă principiile democratice pentru care se luptase în Revoluție. Această tensiune internă l-a marcat profund. Ani mai târziu, după ce a părăsit serviciul, a căutat să-și ceară scuze persoanei pe care o supravegheaseră, dar persoana respectivă refuzase să-l primească. Trauma supravegherii nu putea fi vindecată prin scuze tardive. Câți alți ofițeri au trăit aceeași tensiune și câți au ales să-și urmeze conștiința în loc să execute ordinele. În 2014, la 25 de ani de la Revoluție, România organizează o serie de evenimente comemorative. Iliescu participă la multe dintre ele, vorbind despre moștenirea Revoluției
și despre realizările tranziției. Măgureanu rămâne absent, refuzând invitațiile. Dar într-un interviu rar pentru o publicație academică, el face o declarație surprinzătoare. Dacă aș putea să retrăiesc acei ani, aș face multe lucruri diferit. Dar nu pot spune că regret alegerile fundamentale. Am crezut atunci și cred și acum că am acționat în interesul României. E cea mai apropiată de o confesiune pe care Măgureanu o va face vreodată. Recunoaște greșeli, dar își menține convingerea că direcția generală a fost corectă. E o poziție care va satisface pe puțini, nici pe criticii săi, care vor o recunoaștere completă a greșelilor, nici pe susținătorii săi, care vor o apărare fără rezerve. Dar e, poate, cea mai onestă poziție pe care o poate lua cineva care a trăit complexitatea acelor ani. Astăzi, în 2025, la 35 de ani de la numirea lui Măgureanu ca șef al SRI, relația dintre el și Iliescu rămâne un subiect de fascinație și controversă. Cei doi oameni, acum în vârstă, continuă să se vadă ocazional, discută despre trecut, despre prezent, despre viitorul României. Un jurnalist care i-a văzut împreună recent descrie o scenă emoționantă. Doi bătrâni care au făcut istorie, care au deținut putere enormă, care au luat decizii ce au afectat milioane de vieți, acum doar doi oameni obișnuiți, marcați de vârstă și de povara trecutului. Glumesc despre acaițiile lor, își amintesc de colegii care au murit, vorbesc despre nepoți, dar în ochii lor se vede și altceva, o înțelegere profundă, o complicitate care vine din experiențe împărtășite pe care nimeni altcineva nu le poate înțelege complet. Ce ne învață această relație despre natura puterii în România postcomunistă? Despre dificultățile tranziției de la dictatură la democrație, despre rolul serviciilor secrete într-o societate în transformare. Poate că lecția principală e că realitatea e întotdeauna mai complexă decât narațiunile simple, că oamenii care dețin puterea nu sunt nici eroi puri, nici vilani absoluți, că alegerile făcute în momente de criză nu pot fi judecate cu ușurință din confortul prezentului, că istoria nu e niciodată în alb și negru, ci în nuanțe infinite de gri. Iliescu și Măgureanu au construit împreună un sistem care a avut atât realizări cât și eșecuri, care a protejat, dar și a abuzat, care a modernizat, dar și a perpetuat. Moștenirea lor e ambiguă, ca și moștenirea întregii tranziții românești. Dar poate că întrebarea cea mai importantă nu e cum îi judecăm pe Iliescu și Măgureanu, ci ce lecții învățăm pentru viitor. Cum construim servicii secrete care să fie și eficiente și democratice? Cum asigurăm că puterea lor e folosită pentru protecția cetățenilor, nu pentru controlul lor? Cum creăm mecanisme de supraveghere care să prevină abuzurile fără a paraliza capacitatea operațională? Cum echilibrăm nevoia de secret cu cerința de transparență? Acestea sunt întrebări la care România încă caută răspunsuri. Și în căutarea acestor răspunsuri, experiența ierei Iliescu-Măgureanu, cu toate luminile și umbrele ei, rămâne relevantă. Nu ca model de urmat, ci ca lecție de învățat. Nu ca justificare pentru prezent, ci ca avertisment pentru viitor. În final, relația dintre Ion Iliescu și Virgil Măgureanu rămâne una dintre cele mai fascinante povești ale României moderne, o poveste despre putere și loialitate, despre pragmatism și principii, despre continuitate și schimbare. O poveste care ne arată că tranziția de la comunism la democrație nu a fost un moment, ci un proces lung și dureros, că nu a existat o rupere clară între trecut și viitor, ci o zonă gri, în care vechiul și noul s-au amestecat în moduri complexe. Că oamenii care au condus această tranziție au fost produsul propriului lor trecut, incapabil să scape complet de el, dar încercând totuși să construiască ceva nou. Și că judecata noastră asupra lor trebuie să fie informată de înțelegerea acestei complexități, fără a cădea în relativism moral, dar și fără a simplifica realitatea
pentru a se potrivi narațiunilor noastre preferate. Așadar, ce legătură secretă aveau Ion Iliescu și Virgil Măgureanu? Era o legătură forjată în focul Revoluției, consolidată prin ani de colaborare strânsă, bazată pe încredere reciprocă și interese comune. Era o legătură care a dat formă serviciilor secrete românești pentru un deceniu întreg și a influențat profund cursul tranziției democratice. Era o legătură care a avut atât consecințe pozitive cât și negative pentru România. Și era o legătură care, în complexitatea și ambiguitatea ei, reflectă perfect contradicțiile și paradoxurile întregii perioade postcomuniste. O perioadă pe care încă o încercăm să o înțelegem, să o judecăm, să o depășim. Dar poate că adevărata lecție e că nu o vom înțelege niciodată complet, că vor rămâne întotdeauna zone de umbră, secrete nepătrunse, motivații neclare și că trebuie să învățăm să trăim cu această incertitudine, fără a renunța la căutarea adevărului, dar acceptând că adevărul complet ne va scăpa mereu. În toamna lui 2007, un eveniment aparent minor deschide o fereastră neașteptată către trecutul relației Iliescu-Măgureanu. Un fost ofițer SRI, pe moarte de cancer, decide să vorbească. Îi cheamă pe doi jurnaliști de investigație la patul de spital și le dezvăluie existența unui protocol secret din martie 1990. Un document semnat personal de Iliescu și Măgureanu care stabilea liniile roșii ale activității SRI. Ce conținea acest protocol? Ofițerul moare înainte de a putea oferi detalii complete, dar cei doi jurnaliști încep o investigație care va dura 3 ani și va scoate la lumină informații șocante. Ce secrete își ducea acest om în mormânt și de ce a ales să vorbească doar în ultimele sale zile? Jurnaliștii descoperă că protocolul secret avea 5 puncte fundamentale. Primul, SRI nu va acționa niciodată împotriva președintelui în exercițiu, indiferent de circumstanțe. Al doilea, orice operațiune majoră de politică internă trebuie aprobată personal de președinte. Al treilea, dosarele sensibile despre lideri politici vor fi păstrate într-un seif special, accesibil doar șefului SRI și președintelui. Al patrulea, în caz de criză politică majoră, SRI va asigura continuitatea statului, chiar dacă asta înseamnă acțiuni în afara cadrului legal strict. Al cincelea, acest protocol nu va fi niciodată făcut public și va fi distrus în cazul în care unul dintre semnatari moare sau părăsește funcția. Dacă acest protocol a existat cu adevărat, înseamnă că Iliescu și Măgureanu au creat în stat încă din primele luni după Revoluție. Un fost consilier prezidențial, intervievat de jurnaliști, confirmă existența unui astfel de document. El nu l-a văzut personal, dar a auzit Iliescu făcând referire la el în discuții private. Consilierii apropiați îl numeau înțelegerea, fără alte detalii, fără explicații. Toată lumea știa că există ceva, dar nimeni nu cunoștea conținutul exact. Era ca un mit fondator al relației Iliescu-Măgureanu, o legendă care circula în cercurile puterii, dar care nu putea fi verificată. Dar dacă mitul era real, dacă cei doi chiar au pus bazele unui sistem paralel de putere în primele zile ale noii Românii, ce alte secrete ascunde această înțelegere? În 2008, când investigația jurnalistică e publicată, reacțiile sunt explozive. Opoziția cere o anchetă parlamentară. Organizațiile pentru drepturile omului cer deschiderea completă a arhivelor SRI. Presa internațională scrie despre statul profund românesc. Dar nici Iliescu, nici Măgureanu nu comentează. Avocații lor emit declarații scurte, negând existența oricărui protocol secret și amenințând cu procese pentru defăimare. Dar procesele nu sunt niciodată intentate. De ce? Dacă acuzațiile sunt false, de ce nu se apără în instanță? Sau
poate că un proces ar deschide cutia Pandorei, forțând dezvăluirea de documente și mărturii pe care preferă să le țină secrete. Un detaliu fascinant iese la lumină în timpul investigației. În martie 1990, exact când ar fi fost semnat protocolul secret, Măgureanu a făcut o călătorie neobișnuită. A plecat pentru 3 zile la o cabană din munți, oficial pentru odihnă. Dar registrele arată că Iliescu a fost și el absent din București în aceleași zile, oficial pentru o vizită în provincie. Nimeni nu i-a văzut împreună, nu există fotografii, nu există documente oficiale, dar un paznic de la cabană își amintește că în acele zile au fost 2 oameni importanți acolo, care au cerut intimitate completă. Au stat în cabană, au avut conversații lungi, au ars hârtii în șemineu. Când au plecat, au lăsat instrucțiuni stricte, ca nimeni să nu vorbească despre vizita lor. Era aceasta întâlnirea în care s-a semnat protocolul secret? Și ce alte decizii au fost luate în acele 3 zile departe de ochii lumii? În 2010, un alt fost ofițer SRI face dezvăluiri care completează puzzle-ul. El povestește despre existența unui grup special de analiză, format din 5 ofițeri de elită care raportau direct lui Măgureanu, fără să treacă prin structurile normale ale serviciului. Acest grup se ocupa de situații sensibile, un eufemism pentru operațiuni care nu puteau fi documentate oficial. Grupul avea acces la resurse nelimitate, putea acționa fără autorizații scrise și răspundea doar în fața lui Măgureanu. Iar Măgureanu raporta despre activitatea grupului doar lui Iliescu, în întâlniri față în față, fără martori. Ce operațiuni conducea acest grup secret și câte dintre evenimentele controversate din anii 90 au fost de fapt orchestrate de ei? Unul dintre membrii acestui grup, acum pensionar și bolnav, acceptă să vorbească sub protecția anonimatului. El descrie operațiuni de infiltrare în partidele de opoziție, de monitorizare a jurnaliștilor independenți, de colectare de informații compromitatoare despre adversarii politici ai lui Iliescu, dar descrie și operațiuni legitime, de jucarea unor tentative de lovitură de stat, identificarea de agenți străini, protejarea infrastructurii critice. Grupul acționa în zona gri, unde securitatea națională se întâlnește cu politica, unde protecția statului devine greu de distins de protecția puterii. Ofițerul spune ceva care răsună tulburător. Nu știam întotdeauna dacă ceea ce făceam era pentru România sau pentru Iliescu. Poate că nu exista diferență în mintea lui Măgureanu. Pentru el, stabilitatea lui Iliescu însemna stabilitatea României. Era aceasta o confuzie sinceră sau o justificare convenabilă pentru acțiuni imorale? În 2012, arhivele CNSAS publică un set de documente despre colaborarea lui Măgureanu cu securitatea înainte de 1989. Documentele confirmă că el nu era un simplu informator, ci un colaborator de încredere cu acces la cercurile intelectuale. Dar documentele arată și altceva, că Măgureanu a protejat anumiți dizidenți, că a furnizat informații incomplete sau înșelătoare securității, că a jucat un dublu joc periculos. Un fost ofițer de securitate care l-a coordonat pe Măgureanu spune: "Niciodată nu am fost sigur de ce parte e cu adevărat. Ne dădea informații valoroase, dar aveam senzația că ne ascunde lucruri importante. Era prea inteligent pentru a fi de încredere complet." Această ambiguitate din trecut explică cumva relația sa ulterioară cu Iliescu. Amândoi erau oameni care învățaseră să supraviețuiască în sisteme opresive, jucând jocuri complexe de loialitate și trădare. În vara lui 2013, Iliescu publică un nou volum de memorii. Un capitol întreg e dedicat relației sale cu Măgureanu. Pentru prima dată, fostul președinte vorbește deschis despre cum l-a ales pe Măgureanu, despre ce calități a văzut în el, despre cum au lucrat împreună. Iliescu îl descrie ca pe un om de o inteligență remarcabilă, cu o înțelegere profundă a societății românești și cu un devotament total față de interesele naționale.
Dar când vine vorba de operațiunile concrete ale SRI, de deciziile controversate, de acuzațiile de abuz, Iliescu devine vag. Scrie despre necesitatea unor măsuri ferme într-o perioadă de instabilitate, despre amenințări reale la adresa securității naționale, despre incomprehensiunea celor care nu au trăit acele momente. E o apărare fără a recunoaște explicit ce anume apără, o justificare fără a admite că ar fi ceva de justificat. Cât de mult din această carte e adevăr și cât e reconstrucție convenabilă a trecutului? Măgureanu răspunde la cartea lui Iliescu printr-un articol lung într-o revistă academică. Nu e o recenzie, ci o meditație despre natura puterii și a serviciilor secrete în tranziție. El scrie: serviciile de informații într-o democrație fragilă se află într-o poziție imposibilă. Dacă sunt prea slabe, statul e vulnerabil. Dacă sunt prea puternice, democrația e în pericol. Trebuie să găsești echilibrul perfect, știind că orice greșeală va fi judecată sever de istorie. E cea mai apropiată de o autoreflexie critică pe care Măgureanu o va face vreodată. Recunoaște dificultatea, dar nu admite greșeli specifice. Plasează responsabilitatea în contextul istoric, nu în alegerile personale. Dar, între rânduri, se citește ceva mai profund, o oboseală, poate chiar un regret. Regretul nu pentru ce a făcut, ci pentru faptul că nu poate fi înțeles complet de cei care nu au trăit acele momente. Cât de singur se simte Măgureanu, purtând secrete de care nu le poate împărtăși cu nimeni, în afară de Iliescu. În 2015, un documentar independent încearcă să reconstituie relația Iliescu-Măgureanu prin interviuri cu martori, analize de documente și recreări dramatice. Documentarul e echilibrat, prezentând atât realizările cât și abuzurile, dar concluzia e tulburătoare. Iliescu și Măgureanu au creat un sistem care a funcționat pentru ei, dar care a lăsat cicatrici profunde în democrația românească. Au stabilizat țara, dar la prețul unor libertăți fundamentale. Au modernizat serviciile secrete, dar le-au și politizat. Moștenirea lor e una pe care România încă o procesează. Documentarul e vizionat de sute de mii de români, generează dezbateri aprinse, dar nici Iliescu, nici Măgureanu nu îl comentează. Tăcerea lor devine ea însă și un răspuns. Refuzul de a se angaja în polemici publice, convingerea că istoria îi va judeca mai corect decât contemporanii. Dar e această tăcere demnitate sau evaziune? Un fost student al lui Măgureanu de la Academia de Informații, devenit între timp ofițer de rang înalt în SRI, oferă o perspectivă personală emoționantă. El povestește cum Măgureanu l-a chemat într-o zi în birou și i-a spus: „Vei face greșeli în cariera ta, toți le facem. Dar există o diferență între greșelile făcute din incompetență și cele făcute din convingere. Primele pot fi iertate, ultimele trebuie asumate.” Ofițerul spune că această lecție l-a marcat profund. L-a învățat că puterea vine cu responsabilitate, că alegerile dificile nu pot fi evitate, că trebuie să fii pregătit să răspunzi pentru deciziile tale. Dar l-a învățat și altceva, că există momente când trebuie să alegi între ce e legal și ce e necesar, între ce e transparent și ce e eficient. Și că aceste alegeri te vor bântui pentru totdeauna. Câți alți ofițeri au învățat aceeași lecție ambiguă? Și ce impact are această doctrină asupra SRI de astăzi? În 2017, la 27 de ani de la numirea lui Măgureanu ca șef al SRI, un grup de istorici publică o analiză comparativă a serviciilor secrete din Europa de Est postcomunistă. Studiul arată că România a avut una dintre cele mai lente și mai incomplete reforme ale serviciilor secrete din regiune. Dar arată și că SRI a devenit unul dintre cele mai competente servicii din zonă, respectat de partenerii occidentali și eficient în operațiuni. Această combinație paradoxală
Reformă incompletă, dar competență ridicată e atribuită direct moștenirii lui Măgureanu. El a reușit să păstreze continuitatea profesională în timp ce schimba aparențele instituționale. A modernizat metodele fără a schimba fundamental cultura organizațională. A creat un serviciu care funcționează bine, dar care rămâne opac și greu de controlat democratic. E aceasta o realizare sau un eșec? Depinde de ce valorizezi mai mult, eficiența sau transparența. În toamna lui 2018, Iliescu împlinește 88 de ani. La o recepție privată, Măgureanu e printre invitați. Un jurnalist care reușește să intre descrie scena. Cei doi bătrâni stau într-un colț, departe de ceilalți invitați, și vorbesc încet, aproape șoptit. Din când în când râd, își amintind, evident, de ceva amuzant din trecut. Alteori devin serioși, poate discutând despre subiecte grele. Dar ce e izbitor e intimitatea lor, complicitatea care transcende deceniile. Sunt doi oameni care au împărțit puterea supremă, care au luat decizii de viață și de moarte, care au modelat destinul unei națiuni. Și acum, la sfârșitul vieții, au doar unul pe celălalt, pentru a înțelege cu adevărat ce au trăit. Nimeni altcineva nu poate înțelege complet povara pe care au purtat-o, nimeni altcineva nu poate judeca fără să fi fost în locul lor. E o singurătate profundă, dar și o legătură de nezdruncinat. Cât de mult contează această legătură personală pentru fiecare dintre ei? În 2019, un scandal politic major zguduie România. Apar acuzații că SRI a supravegheat ilegal judecători și procurori, influențând procese importante. Opoziția cere reformarea radicală a serviciului. Presa vorbește despre statul paralel și serviciile scăpate de sub control. Și în acest context, numele lui Măgureanu revine în dezbatere. Criticii spun că sistemul pe care l-a creat el în anii 90 a permis această autonomie excesivă a SRI, că lipsa de transparență și de control democratic pe care a instituit-o atunci continuă să afecteze România astăzi, că nu poți construi o democrație sănătoasă pe fundația unui serviciu secret opac și prea puternic. Apărătorii contraargumentează că SRI e țap ispășitor pentru eșecurile clasei politice, că serviciul face ce îi se cere de către putere, că problema e politizarea, nu autonomia. Cine are dreptate și cât de mult din criza actuală se datorează cu adevărat deciziilor luate de Iliescu și Măgureanu acum 3 decenii? Un fost director al SRI din perioada post-Măgureanu oferă o analiză lucidă. El spune: Măgureanu a creat o instituție puternică și competentă, dar a creat-o după modelul său, centralizată, secretoasă, loială șefului mai mult decât legii. Acest model a funcționat atâta timp cât șeful era un om de stat responsabil ca Iliescu, dar ce se întâmplă când șeful e un politician corupt sau incompetent? Sistemul nu are siguranțe încorporate. Nu există mecanisme automate de control. Totul depinde de caracterul oamenilor din vârf. Asta e moștenirea periculoasă a ierei Iliescu-Măgureanu. Un sistem care poate funcționa excelent sau poate deveni abuziv în funcție de cine îl controlează. E aceasta o critică justă sau e imposibil să creezi un serviciu secret cu siguranțe perfecte și trebuie să accepți riscul inerent al puterii concentrate? În 2020, pandemia de COVID-19 lovește România ca pe restul lumii. În această criză, SRI joacă un rol important în coordonarea răspunsului național, în colectarea de informații despre evoluția pandemiei, în combaterea dezinformării. Unii laudă această implicare ca pe o demonstrație a competenței serviciului, alții o critică ca pe o extindere nejustificată a rolului SRI în viața civilă, dar toată lumea recunoaște că serviciul funcționează eficient, că are capacități pe care alte instituții ale statului nu le au. Și această eficiență e în parte moștenirea lui Măgureanu,
un serviciu bine organizat, cu personal competent, cu resurse adecvate. Dar la ce preț a fost construită această eficiență? Și merită prețul plătit? În vara lui 2021, Măgureanu dă un interviu rar pentru o publicație academică. La 81 de ani, el reflectează asupra carierei sale și asupra relației cu Iliescu. Spune ceva surprinzător. Dacă aș fi de refăcut, aș fi mai transparent. Aș fi explicat mai mult publicului ce facem și de ce. Secretomania a fost o greșeală. Am crezut că protejăm securitatea națională, dar de fapt am erodat încrederea publică în instituții. Asta e regretul meu principal. E o recunoaștere remarcabilă, venită târziu, dar sinceră. Dar ridică și întrebări. Dacă Măgureanu înțelege acum greșeala, de ce nu a corectat-o când avea puterea? De ce a așteptat 3 decenii pentru a recunoaște-o public? Și cât de mult din această recunoaștere e înțelepciune dobândită cu vârsta și cât e încercare de a-și repara imaginea istorică? În toamna aceluiași an, Iliescu răspunde indirect la interviul lui Măgureanu. Într-o discuție publică, el spune: "Am făcut ce am crezut că e cel mai bine pentru România în acele momente. Istoria va judeca dacă am avut dreptate, dar nu regret că am avut încredere în oamenii în care am avut încredere." E o formulare caracteristică pentru Iliescu, aparent simplă, dar de fapt complexă și ambiguă. Nu recunoaște greșeli, dar nu pretinde nici că totul a fost perfect. Nu își cere scuze, dar nu se și laudă. Lasă judecata istoriei, dar sugerează că istoria va fi mai înțelegătoare decât contemporanii. E o strategie de apărare perfecționată în decenii de viață politică, dar e și o recunoaștere implicită că relația sa cu Măgureanu, cu toate realizările ei, a avut și costuri pe care le-a plătit democrația românească. În 2022, un grup de tineri cercetători publică o carte intitulată Statul Iliescu-Măgureanu, Anatomia puterii în România postcomunistă. Cartea e rezultatul a 5 ani de cercetare în arhive, interviuri cu martori, analiză de documente. Concluzia e nuanțată. Iliescu și Măgureanu au creat un sistem hibrid care combina elemente democratice cu practici autoritare, transparență limitată cu secrete profunde, modernizare cu continuitate. Acest sistem a avut avantaje, a asigurat stabilitatea într-o perioadă turbulentă, a prevenit haosul, a permis o tranziție relativ pașnică, dar a avut și costuri, a limitat pluralismul real, a perpetuat practici nedemocratice, a creat precedente periculoase. Cartea nu oferă o judecată simplă, ci o analiză complexă care respectă ambiguitatea realității. Și poate că aceasta e cea mai onestă abordare, să recunoaștem că istoria nu e niciodată simplă, că oamenii care o fac nu sunt nici eroi puri, nici vilani absoluți, că trebuie să învățăm să trăim cu complexitatea și incertitudinea. Astăzi, în 2025, la 35 de ani de la începutul relațiilor oficiale, Iliescu și Măgureanu rămân figuri controversate, dar fascinante ale istoriei românești recente. Relația lor, construită pe încredere reciprocă, interese comune și experiențe împărtășite, a modelat profund România postcomunistă. A creat instituții care funcționează și astăzi, a stabilit practici care persistă, a lăsat o moștenire pe care o trăim în fiecare zi, chiar dacă nu o recunoaștem întotdeauna. Și poate că aceasta e adevărata lor putere, nu că au condus România un deceniu, ci că au creat structuri și mentalități care le-au supraviețuit cu mult. Structuri care pot fi folosite pentru bine sau pentru rău, în funcție de cine le controlează. Mentalități care pot susține democrația sau o pot submina, în funcție de context. Moștenirea lor e vie și activă, nu o relicvă istorică. Și de aceea, înțelegerea relației Iliescu-Măgureanu nu e doar un exercițiu academic, ci o necesitate pentru oricine vrea să înțeleagă România de astăzi și să modeleze România de mâine.